presă cu antrenorul Liviu Ciobotariu și prima fază cu așteptările sale de la meciul de sâmbătă seara și apoi întrebările voastre. Bună ziua, mulțumesc pentru prezență. Ca și așteptări, aștept o reacție pozitivă a jucătorilor mei, ca și stare de spirit, pentru că venim după ce am pierdut cele 3 puncte acasă și îmi doresc foarte mult, atât eu cât și jucătorii, să recuperăm aceste puncte pierdute pe teren propriu, să le recuperăm cât mai repede și prima oportunitate este meciul de sâmbătă. O nouă provocare pentru noi, cu un adversar care au în componență jucători cu multă experiență și aici mă refer la Chipciu, la Cristea, la Nistor, Simion, care de altfel și el este un jucător care joacă de mult, Bic, care sunt o echipă omogenă, joacă de mult timp împreună. De asemenea, sunt foarte periculoși în ceea ce înseamnă faza de atac, unde Tiam și Macalu mi se par jucători foarte buni, jucători de viteză, jucători care îți pot face diferența în orice moment, însă, așa cum am spus mai devreme, vrem să facem un rezultat pozitiv, să facem un joc bun în primul rând, după care să facem un rezultat pozitiv contra unei echipe foarte bune a campionatului nostru. Au un antrenor foarte bun, Măruciu Sabău, dar, încă o dată, pentru noi este foarte important jocul de sâmbătă. Avem nevoie de un refresh și aici mă refer în special ca și rezultat, pentru că ca și joc noi am avut o abordare ok în toate meciurile, însă din păcate am scăpat între degete puncte foarte, foarte importante, dar până la urmă trebuie să ne gândim la ce va fi în continuare. Am încredere în jucătorii mei, ne-am antrenat bine în această săptămână. Este important să arătăm așa cum ne dorim, atât eu cât și suporterii și toți cei care iubesc această echipă, să arătăm bine în jocul de sâmbătă, să putem să venim cu un rezultat pozitiv de la Sibiu. Chiar dacă să jucăm cu Cluj, știți foarte bine că jocul se joacă pe un teren neutru la Sibiu, fiind considerat jocul lor de acasă. Contează că Clujenii joacă al treilea meci și pe același stadion consecutive, 3 meciuri. Contează treaba asta? Da, cred că s-au obișnuit deja cu stadionul, au jucat al treilea joc care îl joacă acolo, dar ok, noi trebuie să fim pregătiți, indiferent că jucăm acasă sau jucăm în deplasare, și ca să fac o paranteză, noi punctele le-am adunat în deplasare. Noi trebuie să fim ceea ce trebuie și să ne ridicăm la nivelul pe care ne-l dorim cu toții. Cum e echipa în momentul de față? Starea echipei? Am o stare de spirit ok. A fost, după jocul cu UTA, a fost o analiză corectă, dar mai severă din partea mea. Le-am explicat jucătorilor că este păcat de munca și de efortul pe care îl depunem să facem asemenea cadouri. Practic, nu vreau să mai mă întorc la jocul cu UTA, dar noi în mare parte am dominat la toate capitolele și n-am reușit nici măcar să luăm un punct. Dar ce a fost a trecut, important este să ne uităm ce avem de făcut pentru viitor. Nici să considerați că am avut ghinion cu UTA? Nu neapărat am avut ghinion. Noi am făcut niște greșeli impardonabile, știi? Jucătorii sunt conștienți de lucrul ăsta și eu sunt conștient de lucrul ăsta, pentru că primul responsabil pentru ceea ce se întâmplă pe teren sunt eu.
pentru că eu întâlnesc această echipă, dar și ei trebuie să înțeleagă că trebuie să fim foarte atenți și trebuie să trăim fiecare moment al jocului ca să putem să avem rezultate pozitive. La infirmerie avem ceva? Nu. Din fericire suntem bine. În premieră acum o să intre și Baiano și a revenit după accidentare. Nu este încă 100%, dar va merge cu noi în această deplasare. Cât contează, l-ai pierdut pe Keita, că n-a venit nimeni? Contează foarte mult. Am spus-o și după jocul cu UTA, că am fost întrebat. Keita era un pion foarte important în angrenajul echipei noastre, dar ceilalți care și-au așteptat rândul, și aici mă refer la Mateiu, la Duc, la Ducansi, care pot demonstra că poate să acopere plecarea lui Keita. Ești dezamăgit că n-a venit nici Perianu, nici Gheorghiță? Noi ne-am dorit la echipă, știam că suntem în discuții cu cei doi, însă mai departe eu nu știu ce să vă spun. Am înțeles că s-a negociat cu ei, dar ei au acceptat să meargă sau au ales să meargă la alte echipe. Este un capitol închis. Pentru mine trebuie să ne uităm în continuare după jucători. Mai avem pe listă jucători, nu vă ascund acest fapt, dar vedeți că nu putem să spunem că ne dorim pe X sau pe Y, pentru că dacă spunem lucrul ăsta, a doua zi pleacă la altă echipă și nu este ok. Da, posibil să plece la Cluj. La momentul de față chiar există cineva care ar fi aproape de preferințele voastre? Eu m-am uitat la 2 jucători, chiar la 3 jucători și sunt ceea ce trebuie, adică ne poate ajuta pentru obiectivul nostru, numai că nu pot să spun cine sunt sau ce naționalitate, pentru că iar... Campionatul românesc? Nu. Străini, da. Nu și străini. Am două, poate 3 întrebări. Vă rog. Considerați că lucrul se află într-o perioadă mai puțin propice, având în vedere și eliminarea din Conference League, și acelea prilejuișilor discuții interne? Dacă ne raportăm la rezultate, este clar că ei nu sunt la ceea ce își doresc ei. Este clar. Numai că, încă o dată, vom întâlni o echipă rănită, nu probabil mai mult ca sigur, după rezultatele și după eliminarea care din cupele europene, așa că vom întâlni o echipă rănită și o echipă super motivată. Dar Cluj a un lot foarte bun și valoric și numeros și atunci noi trebuie să fim pregătiți pentru acest joc. Când rezolva problema apărătorului stângă? Da, se poate rezolva. În primul rând, există o concurență pe posturi. Cine se antrenează foarte bine și, bineînțeles că țin cont și de evoluția din meciurile oficiale, ăla va juca titular. Pentru mine este foarte important, nu contează numele, pentru mine contează forma sportivă a jucătorului respectiv. Și bineînțeles că sunt foarte atent și la adversar, adică în funcție de adversar fac și primul 11. Mister, avem o problemă cu jucătorul Under, sau are Petrol o problemă anul ăsta la capitolul ăsta, cu Under? În momentul de față nu. În momentul de față nu, pentru că eu sunt foarte mulțumit în primul rând de Boțogan. Și dacă mă aduc aminte, la o conferință de presă, cineva m-a întrebat dacă merg pe mâna vreunui jucător tânăr din pepiniera clubului. Și eu am spus că da și n-am vrut să vă dau numele. Dar acest nume a fost... Vrei să bine făceai dacă ne dădei? Păi nu, că... Ne mai întrebăm acum? Da. Nu, el era, despre el era vorba și la momentul respectiv el nu era titular. Da. Dar am spus că el va ajunge un jucător de perspectivă pentru noi. Da, mai este. Am văzut că Boțogan încă nu s-a putut nici acum cu intrările pe care le face. Își dorește foarte mult. El este un copil crescut aici
Este un copil care trăiește la maxim, tocmai din dorința lui de a face foarte mult pentru echipa asta, pentru că el are petrolul în sânge și el își dorește să facă foarte mult, dar mai trebuie temperat, pentru că are momente în care își pierde controlul și își pierde și din atribuțiunile tactice și aici este periculos. Așa că mai ia cât un cartonaj galben și este agresiv, ok, aș putea să accept la limită, ca să nu treacă peste limită, dar el din dorința asta de a face foarte mult își părăsește de multe ori și poziția și atunci nu este ok, ne dereglează puțin. Dar încă o dată, din dorința lui de a face foarte mult. Să cam și lovește. Da. Tot așa bagă piciorul foarte... Da, nu, din dorința lui, da, este foarte... Este un jucător care pune foarte multă pasiune și v-am spus de ce. Pentru că este crescut aici, el, dacă ar putea, ar juca și pe teren, dacă ar putea să stea în tribună, să fie cu galeria, ar țipa și cu galeria, deci este un copil fantastic. Dar Bogdan Marian, ce nu mai spune de el? Bogdan Marian a intrat bine la ultima partidă, am avut o discuție cu el săptămâna asta. I-am explicat copilului că în funcție de adversar sau, dacă vreți, am explicat că încă n-am renunțat la serviciile lui, din contră, mă bazez pe serviciile lui, pentru că este un copil care va crește și el, dar este foarte important și cu ce adversar jucăm și ce adversar direct are el, ca să nu le expun sau, mă rog, ca să avem noi mai multă siguranță, să fiu sincer cu dumneavoastră până la capăt, să avem noi mai multă siguranță, atunci prefer un jucător cu experiență mai mare în acea poziție. Totuși, la Galați a fost ok și a intrat bine și cu UTA. Chiar a intrat bine. Te aștept să mai plece cineva? N-aș vrea să mai plece nimeni, sincer. N-aș vrea să mai plece nimeni, dar nu cred că va mai pleca. Din contră, eu zic că vom mai aduce 2 jucători. Ești dezamăgit de cineva din loc? Nu. Ai la mai mult? Nu. Eu încă o dată, mă repet, ca și evoluții, ca și randament, noi n-am arătat rău. Este adevărat că fotbalul se joacă pe puncte și pe goluri. Și dezamăgirea mea a fost, pentru că a trebuit să șterg cu grotele cel puțin pentru un moment, pentru că jocul nostru chiar am avut multe momente bune, am controlat aproape toate meciurile și cu FCSB-ul, chiar dacă am fost învinși. Prima repriză ne-am dus bine, am fost bine, adică am arătat că suntem o echipă care putem și că vrem ceva. Trebuie să eliminăm aceste greșeli personale și, bineînțeles, și individuale, colective, trebuie să le eliminăm ca să ajungem la ceea ce ne dorim. Într-o prognoză dată săptămâna trecută, mai mulți specialiști în mare fotbalului, Ilie Dumitrescu, Gică Caioganu, Radu Moraru, s-au exprimat asupra poziției finale în campionat al Petrolului. Niciunul n-a sărutat Petrolul peste locul 10 și niciunul nu a dus-o mai jos de 11, adică asta a fost 10 sau 11. Poziția mea, 1 îți convine și 2, dacă tu crezi cumva că FCSB este din nou campion al României, va fi din nou campion al României. Da, fiecare om are părerea lui și eu le respect părerile, pentru că sunt oameni de fotbal, oameni care au jucat, care analizează de foarte mult timp, chiar îi apreciez pentru emisiunea pe care le fac, dar este prematur să vorbim deocamdată despre poziția lui Petrolul. Este un maraton de meciuri, se joacă 35 de meciuri, câte se joacă? Sunt aproape 40 de meciuri cu Cupa României și este foarte greu să-mi spun acum pe ce poziție vom termina. Ce pot să spun? Că îmi doresc să avem aceleași momente de joc care le-am avut până acum în toate partidele. Cele bune, mă refer la momentele bune. După care, când se va trage linia, vom vedea unde suntem și eu cred că vom termina în prima jumătate a clasamentului. Asta este părerea mea. Irene, cum e? Soares.
Este încă nepregătit, dar și el va face parte din lot, va merge cu noi. Nu este pregătit 100%, dar dacă o să avem nevoie de el pe final de joc, putem să-l utilizăm, să zic, 30 de minute, mai mult nu. De ce post? Dreapta sau central? Poate să joace și fundaș central, poate să joace și fundaș dreapta, eventual, dacă avem nevoie, poate și mijlocaș central, dar acolo suntem acoperiți deocamdată în zona aia. De regulă mă întreba pe TV-ul, vă întreb eu acum. Dar ce credeți că vor face echipele românești în cupele europene? Și îmi doresc ca toate echipele să meargă mai departe și cred că am rămas dator cu un răspuns față de FCSB-ul, nu? Îmi cer scuze. Răspund și după aia m-ați întrebat dacă vor câștiga campionatul anul ăsta. Se vor lupta 100% la campionat. Chiar dacă merg în... Chiar dacă trec printr-o perioadă mai puțin bună pentru ei, eu zic că la lotul care l-au și ce jucători au în componență, eu zic că se vor lupta la titlu și sezonul ăsta. Asta este părerea mea în momentul de față. Chiar dacă încă o dată este cam de vreme, dar din ce vedem la ce jucători au și ce lot au, eu zic că se vor bate la titlu. Apoi, referitor la, îmi doresc foarte mult să meargă toate echipele să treacă de turul următor, pentru că este foarte bine pentru fotbalul românesc, pentru coeficient, și pentru jucătorii din România, și pentru antrenorii din România, și pentru echipa națională, deci ar fi ideal să meargă toate mai departe. Mă gândesc că prin absența lui Keita veți începe meciul cu un alt sistem față de cel cu care ați început cu UTA. Nu pot să spun lucrul ăsta. Nu pot să spun lucrul ăsta în conferința de presă. Este o afirmație pe care am făcut-o, nu e întrebare. Da, o afirmație. Da, este posibil să jucăm și alt sistem, este posibil să jucăm la fel, dar nu pot să spun acum. Chiar n-am cum să spun în ce sistem vom juca. Ce anume? Știi sau că mai... Nu, știu. Nu mă mai gândesc, știu în ce sistem jucăm. Deci, sigur, nu cu două vârfuri. Nu mă întrebați, că nu e normal să... Știe și Sabrou? Probabil că știe, nu știu dacă... Așa cum și noi încercăm să luăm informații din tabăra adversă, este clar că și cei din tabăra adversă încearcă să ia informații despre noi, nu e niciun secret. Așa se face de la toate echipele? Bineînțeles, ce vrem să Cred că i-am mai bătut pe ei acolo la Cluj, adică să știți că n-ar fi... Am urcat la schimb. Până la Cluj și la Medie. Ne dorim foarte mult acest lucru și v-am spus de ce. În primul rând vrem să recuperăm punctele pierdute acasă. Cât mai rapid, trebuie să le recuperăm cât mai rapid. Chiar dacă știm că jocul va fi greu, întâlnim o echipă foarte bună, dar mergem motivați să scoatem un rezultat pozitiv. Deci persoana asta e serie, adică tot ești pot câștigat afară, dar e drumul afară dacă tot pierzi de persoană. Dorim să câștigăm toate. Ok? Vă mulțumesc foarte mult.